În fața unui segment anterior de dimensiuni reduse, chirurgia cristalinului poate pune probleme și celor mai experimentați chirurgi. Probabil sunt multe de spus, greu de clasificat, împărțit sau departajat clar între patologii, atunci când vorbim de un segment anterior de dimensiuni reduse, de evoluția sau complicațiile lui. Prin exemple, lucrarea își propune să ridice problema și să sporească atenția în fața acestei anomalii anatomice, ce se poate complica spontan sau secundar intervenției oftalmologului. Probabil că înțelegerea unor aspecte clare, ce înseamnă un segment anterior de dimensiuni reduse, cum se comportă vizual de-a lungul vieții acești pacienți, când încep simptomele să apară, este un pas important în buna tratare a lor. Ochii cu segment anterior de dimensiuni reduse sunt fie ochi cu malformații, fie ochi cu patologii asociate importante. În general, au un volum mai mic decât sugerează axul anteroposterior, iar în acest spațiu, implicit și volum redus, echilibrul anatomic și funcțional trebuie menținut. De cele mai multe ori, disproporția accentuată de trecerea timpului se manifestă prin diferențe de presiune între segmentul anterior și cel posterior și diferențe de volum între straturile anatomice, unele ce se modifică, altele ce nu se modifică de-a lungul timpului, cum ar fi cristalinul, generând bloc pupilar, închiderea acută a unghiului, răspuns și complicații exagerate în fața unei chirurgii aparent de rutină. Evident, există factori fiziologici, etnici și rasiali ce influențează profunzimea camerei anterioare și gradația unghiului. Examinarea amănunțită preoperator în vederea depistării pacienților cu risc ridicat este esențială pentru prevenirea complicațiilor intra- și postoperatorii. În cazul acestor pacienți, chirurgia cataractei nu trebuie privită secundar, ci în context anatomic, etiologic și fiziopatologic, oftalmologic și general, pentru independența vizuală a pacienților. Chirurgia aparent de rutină a cataractei sau cea filtrantă se poate complica cu sindrom de fuziune uveală, decolare retiniană exudativă, rupturi ale capsulei posterioare sau glaucom malign. Un segment anterior de dimensiuni reduse poate fi înglobat în microoftalmie simplă, în nanoftalmie, care, pe lângă o reducere globală a camerei anterioare cât și a celei posterioare, grosimea coroidei și a sclerei este mărită, iar volumul cristalinului este normal, sau o microoftalmie relativă anterioară, ce înseamnă o lungime axială medie cu un segment anterior de dimensiuni reduse. Ce înseamnă un segment anterior de dimensiuni reduse? O distanță limb la limb de sub 11 mm, o cameră anterioară de sub 2,53 mm și un cristalin crescut în volum. Segmentul anterior de dimensiuni reduse, așadar, poate fi de cauză congenitală, prin patologii asociate, aici în principal patologia trabeculară și patologia unghiului închis ridică aceste probleme, iatrogen, secundar traumei și subluxării cristalinului, dar și a cataractei, odată cu înaintarea în vârstă, chiar și a cataractei intumescente. Polul anterior poate fi explorat paraclinic prin examen OCT al polului anterior, biometrii sau cel mai precis UBM-ul. În principiu, examenul OCT oferă informații asupra dimensiunii camerei anterioare, contactului iridocornean în cazul închiderii unghiului, pintenului scleral și rețelei trabeculare pentru a cuantifica și grada unghiului. Însă, cum spuneam, imaginile UBM probabil sunt cele mai importante și oferă cele mai multe informații. Lens volt este unul dintre parametrii paraclinici discutați și tratați în examenul UBM și reprezintă distanța dintre polul anterior al cristalinului și linia orizontală ce unește pintenul scleral temporal de cel nazal. Pe lângă informații calitative, UBM-ul oferă și informații cantitative, cum ar fi distanța de deschidere a unghiului, dar și
proiecții de la nivelul unghiului, cum ar fi tisa și ara, ce măsoară aria de filtrare anterior de scleră, în cazul tisei, dar și recesia de unghi în cazul arei. Pacienții cu segment anterior de dimensiuni reduse sunt în general hipermetropi, ce în funcție de gradul viciului de refracție, prezența sau absența unei forii au fost sau nu corectați în copilărie. În general, problemele apar după 40 de ani și pot apărea în afară de pacienții hipermetropi, la pacienții cu traumatisme oculare, cu dezinserții zonulare, cu cristalini de dimensiuni mari sau la vârstnici. Principalele probleme și acuze apar atunci când tensiunea intraoculară începe să crească și, evident, odată cu înaintarea în vârstă, când se suprapune și apariția cataractei. De fapt, principala problemă a pacienților cu segment anterior de dimensiuni scăzute este creșterea tensiunii intraoculare. Fie că este intermitentă, cu creșteri bruște sau mari, sau mai grav secundară apariției de cataractă, controlul ei este de cele mai multe ori dificil. Cum este cazul și doamnei, o pacientă cu un segment anterior de dimensiuni relativ scăzute și cu o lungime axială sub 20, ce și biometric și prin imagini UBM prezintă un unghi îngust, o configurație de segment anterior îngustă, cu o cameră mică și cu un cristalin de dimensiuni crescute, ce probabil începe să crească odată cu înaintarea în vârstă, suprapunându-se pe unghiul îngust, începe să pună probleme prin probabil închiderea intermitentă a unghiului, spre deosebire de alte două cazuri ale unor pacienți ce la fel au niște ochi microftalmi cu o lungime axială mică sau chiar foarte mică, ca în cazul doamnei cu o lungime axială de până în 17 mm, însă cu un segment anterior de dimensiuni normale. Un ACD ce atinge aproape 3 mm sau chiar îl depășește și o distanță limb la limb cu mult peste 11 mm. Acești pacienți momentan sunt asimptomatici, descoperiți la testele de rutină pentru că au vicii de refracție evident importante, însă probabil că înaintarea în vârstă și apariția cataractei vor fi ca în cazul doamnei, o doamnă de 81 de ani, ce se prezintă cu cataractă, cu scădere de acuitate vizuală, însă pe un ochi de dimensiuni reduse, atât prin diametrul antero-posterior, lungimea axială de sub 20 de mm, dar și printr-o cameră anterioară foarte mică, în jur de 2 mm. Pacienta din istoric urmează un tratament hipotensor. În cazul acestei paciente, practic chirurgia cataractei cu complicațiile și cu grijile adiacente. Preoperator, un calcul al IOL-ului pe metode specifice hipermetropilor, preferându-se biometria prin imersie, cu o grijă la chirurgia cataractei, pentru că principala problemă a acestor pacienți este lipsa de spațiu și manevrabilitatea dificilă a instrumentelor în camera anterioară, cât și expunerea endoteliului tocmai prin aceste dimensiuni reduse. Complicațiile postoperatorii, de la decolare retiniană exudativă până la glaucoma link sau tizis bulbi. 5 luni postoperator, pacienta noastră se prezintă cu scăderi de acuitate vizuală, dureri oculare, atalamie și edem corneal. Imaginile UBM certifică dimensiunile reduse ale camerei anterioare, shiftul anterior al pseudofracului și diafragmei iliene și închiderea unghiului, procesele ciliare anterorotate, probabil de fibrele zonulare. În cazul doamnei, aleg stabilirea unei comunicări între cavitatea vitreană, capsula posterioară și camera anterioară, ce facilitează pasajul umorului apei. Încă de la plasarea inciziilor în camera atalamică, remarcăm contactul cuțitului
cu irisul. Aleg efectuarea unei vitrectomii, de data asta prin pars plana, o vitrectomie uscată pentru a scădea volumul vitrosului și a crește un pic camera, mai precis a o adânci. După care realizarea a două iridotomii, atât în cadran temporal cât și în cadran nazal. Completarea procedurii prin hialoidozonulotomie și verificarea patenței iridotomii. Postoperator, camera se adâncește, unghiul se deschide, tensiunea intraoculară scade, însă după un episod de glaucom malign, de obicei crește riscul de evoluție malignă intra- și postoperator, cum se întâmplă și în cazul pacientei. În decurs de un an repetă episodul cu creșteri importante de tensiune intraoculară și pierderea acuității vizuale. Mecanismele, cauzele și apariției glaucomului malign încă nu sunt complet înțelese. Probabil printr-un bloc ciliocristalinian ce conduce la direcționarea aberantă spre polul posterior al umorului apos, acumularea umorului apos în segmentul posterior și, evident, o predispoziție pentru defecte de permeabilitate a hialoidei anterioare și îngroșarea sclerei posterioare. Tratamentul chirurgical, cum este practicat și în cazul pacientei de față, anume vitrectomie, hialoidostomie, zonulotomie, iridotomie, este probabil tratamentul de elecție. Încă de la prima intervenție, cea a chirurgiei cristalinului, se putea realiza o vitrectomie prin pars plana, însă problema la acest pacient este că, de cele mai multe ori, corpul ciliar și ora serata au o poziție greu de stabilit preoperator. Pe lângă un segment de dimensiuni reduse, odată cu înaintarea în vârstă, cristalinul crește în dimensiuni. Ipoteza lui Mapstone explică importanța cristalinului în cazurile de închidere acută a unghiului, pentru că în semimidriază forțele cu vectori opuși ale mușchiului sfinterian și dilatator irian se anulează și se exercită doar forța mușchiului dilatator ce trage irisul în planul cristalinului, cum este și cazul pacientei de față, ce se prezintă pentru o închidere acută a unghiului cu tensiune intraoculară crescută, însă fără modificări glaucomatoase, ce rămâne cu sinechii periferice anterioare și cu o mobilizare de pigment la nivelul unghiului și post-atac, cu tensiuni crescute pe o cameră anterioară de dimensiuni scăzute și un cristalin de dimensiuni crescute, cu un unghi ce rămâne cu o gradație de sub 18 grade. Aleg și aici chirurgia cataractei, ce duce la normalizarea tensiunii, la creșterea de acuitate vizuală și, evident, la prevenirea apariției neuropatiei glaucomatoase. La fel, cazul unui bărbat, ce după închiderea acută a unghiului și după realizarea iridotomiilor patente, unghiul rămâne închis, iar tensiunea intraoculară rămâne crescută cu terapie antiglaucomatoasă. Imagini evidențiate și prin UBM, ce relevă și certifică la fel un cristalin de dimensiuni crescute și o cameră anterioară mică. Aleg aici chirurgia cataractei, mai degrabă chirurgia cristalinului, cu paracenteze cât mai paralele cu irisul,
inciziile ușor mai lungi pentru că irisul are tendința de a prolaba. Cristalinul are tendința la radializare, de aceea resisul este mai puțin predictibil și fac o prindere mai frecventă a flepului. Un hidroblând pentru a nu altera echilibrul dintre camera anterioară și camera posterioară și blocajul BSS-ului subcristalin. O tehnică de ciop pentru a nu altera fluidica, intru fără irigație în ochi, după care mă ajut de ciopăr să mobilizez cristalinul ce este foarte moale. Prin tehnica Wood Assisted implantez un iolet de cameră posterioară în sac, de asemenea ajutându-mă de spatulă pentru a preveni prolapsul ilian la nivelul inciziei principale și greale a unei zone de iridodializă. Challenge-urile sunt atât intraoperatorii cât evident și postoperatorii, însă chirurgical probabil prin edem cornean, printr-o cameră anterioară mică, dar mai cu seamă prin bombarea cristalinului anterior, ce duce la realizarea dificilă a capsularexisului și schimbarea forțelor pentru a crea mai degrabă forțe centripete. Extracția cristalinului cu tulburări cristaliniene este superioară iridotoniei periferice și tratamentului topic la pacienții cu închiderea unghiului sau cu glaucom cu unghi îngust și are ca avantaje, pe lângă scăderea tensiunii intraoculare, adâncimea camerei anterioare, scăderea riscului unghiului îngust și, evident, îmbunătățirea acuității vizuale și a sensibilității la contrast și corectarea hipermetropii. La fel, cazul unei paciente de 50 de ani ce se prezintă cu creșteri de tensiune intraoculară, cu dureri oculare, cu hiperemie pericheratică, constatăm o închidere intermitentă a unghiului cu tensiuni mari, fără sinechii periferice anterioare, însă cu un shift important zonului cristalinian. Imaginile biometrice relevă un ax relativ normal, însă cu o cameră anterioară foarte mică, în jur de 1,60, cu un lens volt foarte mare pe un cristalin cu dimensiuni crescute, însă nu foarte mari. Principala problemă a doamnei fiind, de fapt, shiftul anterior al diafragmei iridocristaliniene cu creșterea lens voltului, blocarea unghiului iridotrabecular și creșterea tensiunii intraoculare prin glaucom pacobardic. De cele mai multe ori, shiftul anterior al camerei anterioare, de cele mai multe ori, shiftul anterior al camerei anterioare duce la dezinserții zonulare și la cristalin subluxat, cum este și în cazul pacientei noastre, însă din fericire în acest caz zonulariza nu depășește 90 de grade. Prin urmare, după efectuarea paracentezelor cu substanțe viscoelastice, aplatizez capsula anterioară și prin mișcări circumferențiale cu regresping relativ frecvent al flepului și mișcări mai degrabă centripete și tangențiale, realizez capsulorexisul, ce îl măresc prin discizia ulterioară cu o capsulă cu o foarfecă pentru a permite un hidroblând, o hidrodisecție și o hidrodelineație ce nu alterează fluidica camerei anterioare și a posterioare, însă îmi permite un lucru la nivelul sacului cristalinian, printr-o tehnică de ciop ce oferă o stabilitate crescută a sacului. Evident, în timpul facoemulsificării urmăresc mișcările camerei anterioare pentru a nu crește zona de dezinserție zonulară. La fel, la aspirarea maselor restante, mișcările sunt mai degrabă tangențiale.
Glaucomul facomorfic este un glaucom cu unghi închis secundar, în cazul nostru printr-un lens volt mare cu reducerea unghiului iridocorneal. În alte cazuri, dezinserția zonulară și subluxarea cristalinului poate depăși 90 de grade în cazul glaucomelor facomorfice, cum este cazul și acestei paciente, ce are o dezinserție zonulară pe o gradație mai mare, lucru ce se poate observa. Puncția camerei anterioare este dificilă, de aceea aleg printr-un instrument mai stabil. Repet principiile capsulorhexisului prin crearea unui spațiu și stabilizarea capsulei anterioare cu substanțe viscoelastice, printr-o tehnică de soft shell, o hidrodisecție și o hidrodenilație blândă, însă corect dispusă pentru a permite expunerea în straturi anatomice ale cristalinului, ce îmi va facilita mie facoemulsificarea nucleului și aspirația epinucleului și a cortexului restant. Refac sacul cristalinian prin administrare de substanță viscoelastică și aleg plasarea unui inel de tensiune a sacului cristalinian. Încep plasarea lui astfel încât, în principal, inelul să plombeze zona de dezinserție zonulară, iar urechiușa finală a inelului aleg să o pun cu două instrumente pentru a fi sigură că plasarea este corectă la nivelul sacului cristalin. Un alt caz al unui pacient cu o cataractă intumescentă, un bărbat de 70 de ani, cu o biometrie relativ normală, cu un ax crescut, cu un cristalin de 21,5 dioptrii, însă cu o microscopie speculară ce ne relevă 700 de celule endoteliale, probabil datorită inflamației, datorită intumescenței și datorită camerei mici și a contactului dintre iris și fața posterioară a corneei, o cameră mică de 1,72. Problemele chirurgiei cataractei în cazul cataractelor intumescente sunt multiple, însă ceva specific și relativ rar totuși întâlnit este semnul steagului argentinian, ce se produce prin hiperhidratarea fibrelor cristaliniene și creșterea presiunii anterioare și posterioare la nivelul cortexului. Predictibilitatea apariției semnului steagului argentinian preoperator este un cristalin de peste 6 mm cu o cameră anterioară mică de sub 2 mm, cum este și în cazul pacienților. În timpul capsulotomiei, tensiunea din camera anterioară se egalizează cu cea de la nivelul cortexului anterior, dar presiunea crescută din cortexul posterior împinge cristalinul spre anterior, ducând la o extensie anterioară a rexisului. Deziderat în cazul pacienților cu cristalin intumescent este realizarea unui rexis în 2 pași, după ce presiunea de la nivelul cristalinului și sacului cristalinian a fost restabilizată după realizarea disciziei. În cazul pacientului nostru, pentru că secundar tensiunii intraoculare crescută și inflamației, pupila are un grad de atonie, se decide plasarea retractoarelor iriene. La discizia capsulei anterioare, semnul steagului argentinian pune probleme. Prin urmare, după umplerea camerei anterioare cu substanță viscoelastică, aleg refacerea capsulorhexisului cât mai continuu și cât mai circular cu putință, atât de o parte cât și de alta. Nu fac hidrodisecție pentru că sacul cristalinian și cristalinul a fost deja depresurizat, însă prin metode burst, cu o fluidică scăzută, cu o pungă de aspirație BSS, de irigație BSS mai mică
și cumva cum atât cât să-mi permită o bună manevrabilitate a cristalinului, fac o emulsific printr-o tehnică de ciop direct, urmărind tot timpul capsula posterioară și tendința de radializare a unui capsulorhexis, ce evident nu este perfect. Imaginile cortexului posterior certifică presiunea crescută și fenomenele fiziopatologice ale semnului steagului argentinian. Aleg plasarea unui cristalin 3 piese pentru o mai bună stabilitate a sacului cristalinian în cazul acestui incident intraoperator, însă cu o evoluție postoperatorie foarte bună. Deși probabil că face parte din alt capitol al chirurgiei cataractei, prezint în continuare, pe scurt, cazul unei paciente cu cataractă traumatică și cristalin subluxat, deoarece pacienta se prezintă cu o scădere de acuitate vizuală și tensiune intraoculară crescută, tensiune ce începe să-i pună probleme simptomatic. Iar la examenul biomicroscopic remarcăm o cameră anterioară scăzută cu un shift anterior al cristalinului și al irisului, camera anterioară ce este mult scăzută raportată la dimensiunea camerei anterioare ochiului congener. Din anamneză, pacienta relatează o traumă în urmă cu o lună. Aleg să-i fac chirurgia cataractei și a cristalinului subluxat pentru a elimina principala cauză a creșterii tensiunii intraoculare. Evident, după colorarea vitrosului din camera anterioară cu triancinolon și realizarea unei vitrectomii anterioare ce permite eliminarea tracțiunilor vitroretiniene, puncția camerei anterioare cu 2 instrumente pentru a putea realiza flepul ce permite realizarea capsulorhexisului, un capsulorhexis ce trebuie să fie de dimensiuni în jur de 5 mm, 5,5 pentru a permite o bună manevrabilitate a instrumentelor la nivelul sacului și realizarea facoemulsificării de preferat prin tehnica CHOP, tehnică ce poate salva sacul cristalinian în cazul acestor cristaline subluxate. Balanța substanțelor viscocoezive și viscodispersive în realizarea capsulorhexisului, atât prin aplatizarea capsulei, cât și prin mărirea camerei anterioare, trebuie făcută cu atenție, pentru că substanța viscodispersivă dorește blocarea vitrosului, însă în același timp nu dorim crearea unei presiuni suplimentare ce ar luxa și mai mult cristalinul. În acest caz, aleg plasarea unor retractoare la nivelul capsulei, ce îmi permit o bună stabilitate a sacului cristalinian pe parcursul intervenției de cataractă, intervenție ce se desfășoară fără incident. La final nu conserv sacul și îi suturez ulterior pacientei cristalinul la scleră prin tehnica Garval-Shariov. Ca și challenge chirurgical, inciziile trebuie făcute în aria mai puțin lezată, rexisul trebuie folosită o tehnică ce conduce flepul circular cu evitarea aparițiilor forțelor centrifuge, hidrodisecția evident trebuie făcută lentă, fluidica trebuie ușor modificată și blândă pentru a asigura o bună stabilitate a sacului și, cum spuneam anterior, acesta trebuie monitorizat intraoperator. În fața unui segment anterior de dimensiuni reduse, principalele probleme sunt fie scăderea tensiunii, fie scăderea acuității vizuale, fie creșterea tensiunii intraoculare, ce necesită chirurgia cataractei sau cea filtrantă.
Abordarea terapeutică pre-intra și postoperator este dificilă prin dimensiunile reduse ale polului anterior, dimensiunile reduse ale lungimii axiale, dimensiunile crescute ale cristalinului, shiftul anterior și afectarea zonulară sau ambele. De fapt, lucrarea își propune să atragă un semn de exclamare, de alarmă, tinerilor oftalmologi în o examinare preoperatorie amănunțită, prin explorări clinice, dar și paraclinice, pentru a evita eventuale probleme ce apar intraoperator, cum este în cazul acestor pacienți cu segment anterior de dimensiuni reduse. Vă mulțumesc!